Salutare, dragi columbofili, dragi prieteni. În această seară m-am gândit să vă fac un video. Nu ne-am mai văzut de mult. N-am mai avut timp să mai postez așa des, fiind foarte ocupat cu munca. Dar mi-am găsit și o seară frumoasă pentru mine, în sfârșit de relaxare după atâta muncă. Sunt în crescătorie din nou. Mă bucur de păsările pe care am reușit să le obțin de-a lungul timpului, de-a lungul anilor. Tot anul acesta am mai achiziționat niște pui de la Cristian Militaru, de la Maian Ionuț Enache, de la un prieten Ionuț Dima și tot așa. Cum știți, nu prea m-a tras sufletul atât de tare anul ăsta să înscăp porumbei. Deși cred că am făcut un lucru foarte bun, mă bucur, pentru că s-au făcut praf concursurile, scuzați-mă. Dar o să zbor în toamnă, m-am pregătit din toate forțele, să spun așa. Am niște puișori minunați. Și am să vă prezint puținele păsări rămase în acest compartiment. Vă rog să-mi admirați munca. Foarte puține păsări am oprit. Foarte puține. Nu am chiar atât de multe. În toamnă voi concura cu puișorii, voi băga un numeric de, cred că de 20, undeva de 20 de puișori. Și cam atât. Restul, ce o să mai scot puișori pentru mine de acum încolo, o să mai las să mai scoată câte unul. Am pentru concursul ce va veni din primăvară, în anul 2024. M-am pregătit cu toate forțele. Nu-mi pare rău că n-am concurat acest an. Așa am simțit, așa am făcut. Și din lipsa de timp, nu am concurat mai mult. Dar gândesc că dacă neavând timp, nu m-am putut împăca și cu munca, și cu concursurile, cu îmbarcări, cu toate. Nu am vrut să fac un lucru cu jumătate de măsură. Prefer lucru făcut lucru. Nu vreau să-mi bag joc nici de munca mea și nici de păsări. Mie îmi plac lucrurile făcute bine. Pe această cale țin să anunț că am eliberat din matcă, am împuținat foarte mult matca, mai am doar 9 perechi la matcă și ce mai am aduși de la Costel Preda, 3 femele și un mascul. Și plus o să mai vină de la domnul Costel, o să mai vină în această toamnă câțiva de la matca dânsului, la mine. Fiind un și un foarte bun prieten, un om minunat, pe care țin să pe această cale să-i mulțumesc și voi mulțumi de câte ori voi avea ocazia, pentru că este un om minunat. Un om minunat este domnul Cătălin Alexe, care m-a ajutat și el cu mascul. Cristian Militaru m-a ajutat cu 2 puișori, femelă și masculă, din celebru porumbel Suleiman Magnificum. Și încă 2, nu știu din ce, pentru că nu am pedigrile. Și tot așa. Deci m-am pregătit din toate forțele, din toate părțile. Am oameni foarte dragi care îmi stau lângă mine, îmi stau în spatele meu, mă susțin în tot ceea ce fac, îmi dau forță. Și le mulțumesc pe această cale, respectele mele și să vă ajute Dumnezeu așa cum ați ajutat voi pe mine. Și sunteți lângă mine, sunteți niște oameni minunați. Mie îmi place să recunosc când găsesc un om de calitate. Îmi place să recunosc și să-i mulțumesc și să-i fiu și eu alături vreodată când va avea nevoie. Cu acestea fiind spuse, vă urez o seară frumoasă, o seară plăcută. Succes tuturor,
și îmi pare rău că s-a ajuns cu columbofilia unde s-a ajuns în această bătaie de joc. Îmi pare sincer rău, pentru că mai sunt și oameni ca mine care concurează de plăcere, de drag, de dragul de a aștepta păsările acasă. Și nu-i frumos ceea ce se întâmplă. Sincer, îmi pare rău, sunt dezamăgit de aceste lucruri, pentru că muncim cu păsările, le tratăm, nu avem timp să plecăm de acasă, nu putem lăsa păsările, trebuie avut grijă 300 din 365. N-avem ce să facem. Acum, Dumnezeu fie cu noi, sper să ne iubească pe cei cu sufletul bun și sufletul curat. Și să vă ajute Dumnezeu pe toți, să ajungeți sus, fiecare unde doriți. Eu, pe această cale, vă anunț, am mai urcat încă o treaptă, două în viață. Sunt tare fericit, am succes în tot ceea ce fac și sper să am succes și în columbofilie de acum înainte, pentru că o să am timp din plin de columbofilie. O să-mi dau tot interesul să ajung unde nu vor alții. Vă pup, cu stimă și respect, Paul Cristian. Din Zmeura. Vă pup, dragi prieteni. Multă sănătate.